Ok, salut! Astăzi vreau să facem un match de FIFA 08 2008 cu nu știu ce echipe. Da, o să punem ceva de genul nu. O să punem Arsenal versus Newcastle United. Robin Van Persie. Bla bla bla. Așa, deci să trecem de la subiect. Eu astăzi vreau să fac un videoclip pentru că n-am mai făcut de ceva timp în videoclipuri și jucăm pe semi-profesionist cu o repriză 2 minute, cred că 2 minute, deoarece YouTube-ul nu acceptă videoclipuri mai mari de 15 minute pe contul meu pentru că nu am parteneriat. Aici, gol! Scuzați celor care le-am spart timpanele, dar sorry. Ok, ce video ați mai vrea să fac? De exemplu, pot să fac Minecraft, pot să fac... Apropo, am încercat să fac serie de Minecraft, dar let's play la Minecraft, dar nu mi-a reușit. Fiți atenți, deci YouTube-ul ăsta este nebun la cap, măi, deci nu m-a lăsat, pur și simplu nu m-a lăsat, mă, nu m-a lăsat să uploadez videoclip. L-am uploadat, am stat până l-am uploadat, avea 25 de minute, știți? Și după aceea, pac, direct, s-a dus. Când am dat click să văd videoclipul, să văd dacă s-a pus bine, scria: acest videoclip a fost eliminat deoarece este prea lung. Cum să nu te trolezi așa, YouTube? Cum naiba să te trolezi așa? Imposibil. Și sorry că vorbesc așa de tare, dar unele videoclipuri vorbeam foarte încet și acum vreau să vorbesc tare pentru a mă auzi. Ok. Deja 2-0, nici a văzut. Minutul 20 au trecut gol. Au trecut gol. M-am pus timer, stați liniștiți. 2 minute și 30 de secunde. Da. Ușor, foarte ușor. Subscribe. Vreau subscribe. Un subscribe, un share, din asta, un like, prostii din astea. Deja 3-0. Eu acum joc și vă povestesc ce o să faceți. Apropo, vă place la școală? Întrebarea episodului. Vă place la școală? Să la asta mulți în comentarii. Nu. Știu, pentru că nici mie nu-mi place. Deci stați liniștiți. Bine, Lehman. Nu. Ați vrea să fac Counter-Strike, dar n-am... Dacă știți un link de filmat din astea, desktop-ul, Photoshop-ul sau prostii chestii, 3 Steam, dacă știți, spuneți-mi. Și 4-0. Ce ziceți de fază de acestea? Uitați aici, Van Persie cu scăriță și ăla cu finalizare. Cine ăla? Să că nu știu cine ăla. Imposibil. Dacă vorbesc prea tare, iarăși să-mi ziceți. Adebayor, da, Adebayor. Apropo, fiți atenți, seara asta trebuie să ținem cu CFR-ul. Seara asta cu CFR-ul, joacă CFR-ul la Braga, Sporting Braga, ora 21 și 45 de minute pe Digi Sport 1, dacă încă n-ați aflat, sau pe TV, nu contează, pe ce vreți voi vă uitați. 4-0 la pauză, imposibil. Și au trecut 4 minute și 15 secunde. Facem un backbox. No. Bă, dacă știți vreun link de la Sony Vegas, vă rog să-mi dați. Vă rog, vreau să fac și intro-ul meu. Înțelegeți? Intro-ul meu. Deci fii atent, mă. Cum mi-a respins-o, mă? Ebu! Văd cum o șutați!
Dacă puteți să-mi faceți un background de YouTube, v-aș mulțumi foarte enorm. Un background ca lumea de YouTube. Pah! Un background ca așa să nu aibă nici freestyle rău. 2. Încă. Marian, știți, de la CCM cu Victor, cu CMC, bla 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 bla. Și prostii de astea, background de YouTube ar trebui. Poză de profil la YouTube, avatar, nu-mi trebuie, mi-am făcut singur. Bro, eu lucrez în Photoshop, dacă știați ce să trăi, nu! Aia, puteam să-i bat la 0, mai, ei, nu contează. 5 minute au trecut. 5 minute. Mai dăm un gol. Sexy. Eu vara nu dor, ei. Și nici de cu somniferi. Eu vara mă îmbăt. Mă culc. Na. Robin Van Persie. 6 minute și 30 de secunde. Mamă, ce, fiți atenți, deci așa, nu știu cum merge, așa de repede merge ăsta. Minisecundele, încă. 1. Sorry că mă prostesc, da, na. Mă rog acolo. Deci fiți atenți, mi-ar mai trebui share, subscribe, 5 subscriberi, imposibil. Vreau să ajung și o mare YouTuber în România, gamer mai mare ca mulți. Vara mă băt, ei! Gata, numai că rămân fără fan pe care nu am. 7 minute, minutul 90, da. Mai dăm un gol și terminăm. Filmare. Păi, vine postată pe YouTube! Eu vara mă băt, ei! Nu mă băt. Eu vara spre lungiri, ei! Ok, deci imediat se termină acest meci, pentru că este minutul 90. Da, s-a terminat și s-a terminat. Deci cam asta a fost. Eu vreau să vă urez baftă, să aveți o zi bună de azi mâine, pentru că acum este 8:30, este întuneric. Să aveți o zi bună astăzi, mâine, poimâine, oricând. Ok, succes mult la școală și baftă. Salut!